Bună ziua, eu sunt Buda Proste. Buda, nu Buda! Oh, nu e Buda! Bine cum vrei tu, e același lucru. Ok, și bine ați venit la Buda Proste. Stop! Concursul de prostii, sezonul 1 cu LPS. Plus Buda Proste. Stop! Ok, sezonul, ăsta e primul sezon. Și... Alo! Nu. Pleacă cu tine și mai târziu. Și sezonul acesta, îi avem pe... Prima concurentă noastră este Aqua Dewdrop. Bună Aqua Dewdrop. Nica, puteți pleca pe canapea aceea de acolo, fotoliul sau cum se cheamă. Au! Du-te. Și al doilea nostru concurent, care este super sexy. Iar acum al doilea nostru concurent este Ioan Pastilă. Eu prefer să mi se eu sexy. Pa! Ok, deci în jocul ăsta vă bate pentru tortul ăsta împuțit, prostii astea de plastic și coroana asta care e din diamant, dar cred că e de fapt din dinți de castor. E din plastic de dinți de castor. Ah, deci castorii au plastic în gură? Mega plastic, nu vă așteptați la ceva adevărat, tot ce facem aici este din plastic. Da. Plus Buda Proste. Eu nu sunt plastic. Ok, deci haideți la runda întâi de prostii. Pa, să știți că show-ul ăsta va fi un efect pentru că toți sunt niște prostii. Buda Proste. Da. Bună ziua, sunt eu din nou, Buda Proste. Este Buda. Ești! Și acum este a doua rundă din jocurile prostie, concursul de prostie. Maria citează. Da, și să începem. Stai, am uitat de colierele sacre. Tam tam taram, tam tam taram, tam tam tam. Ok, acum uitați. Pabam. Da, hai, ieșiți. Poing. Ok, nu știu care e fată și care e băiat. Uite ție că ești băiat și uite ăsta că ești fată. Acum uite-ți-vă dată la jocul. Ca să știi, eu nu sunt fată, oriunde ai fi tu, Budo Proste. A zis că ești băiat. E, dar și ție ți-a zis că ești fată. Ce? Mi-a dat roz? Nu! Mov! Mi-a dat roz! Ba, e mov! E mov toată ziua! Nu vă mai certați și haideți pe platou. Și vezi că-ți trec cu masa în cap. Fii atent că-ți trec cu masa în cap. Da. Ok, asta e prima probă. În această probă trebuie să treceți pe aceste obstacole. Ce simplu. Cu un copil în brațe. Ce ia cu copii? Păi e concursul de proști. Exact. O să vă aducă cineva imediat copiii. Și mie? Da. Cum să copii? Ăsta a tău, iar ăsta a tău. Papa. Bine, trebuie să ne-l punem pe cap. Doar să-l cari. Pe locuri, fiți gata, start! Nu te mai zvârcoli atâta, copile! Cetează! Au! Deci unde am rămas? Eu eram aici. Lucruri aici, au! Am câștigat. Nimeni n-a mai câștigat.
Ce mai faci, papă lapte? Foarte bine, Aqua. Acum va trebui să-i dăm lui Ion o pedeapsă. Eu da! Ok. Așa, pedeapsa este să... Gata, știu. Ca să... Nu. Să se ducă să fure. Dar asta e ilegal. Pedeapsa e pedeapsă, papă lapte. N-ai voie lucruri ilegale? E bine, atunci nu să fure. Să mă mai gândesc un pic. Îmi zice... M-am gândit, ce zici dacă nu ar fura, ce ar lua fără să dea banii și fără să-l vadă nimeni. Vrei? Ok. Deci fură ce, adică ia ceva fără să dai bani. Da. Nu mai contează, Ia, fă, idiotule. Ce sandwich, mă? Bufniță de vânzare. Hei, dăm bufnița, dăm banii. Scuze, da, trebuie să iau ceva fără să dau bani. Uite, am furat, adică am luat o bufniță de pe Piața Neagră. Oh, ce frumos! Acum du-o la loc. Dar-i moartă. Bine, hai să aruncăm pe geam. Bam! Vezi? Peste 1 milion de probe. Aqua a câștigat pentru că Ion e un fraier. Pa. Da, premiile? Premiile sunt... Da, acum. Toate premiile sunt ale mele! Iu! Oh, m-am lovit! Pa, pa!